Am revenit, am pus un pic de flori pe aceea, de porumb, maize, de fapt nu chiar porumb, dar ei știu ce e. Hei, salutare, atunci ai în inventory, nu, las hainele, nevermind. Stai, mec, vorbește cu mine, spune un pic despre munca ta, care e poziția ta? Se ocupă de fermă și de weeds, de am uitat ce dragos weeds, ok, anyway. Beth. Mod settings help. Nu, stăm bine. Nu. Resurse și diplomație. Roast productive balance. Unde dracu duce happiness-ul totuși? Happiness level 0. Ok. Facem o clădire și după aia vedem ce dracu ne dă happiness. Ar fi ceva. Unde să facem clădirea? Contează, întâi să aruncăm lemnul pe jos. Cum am zis, dacă nu vă place... No, work, please. Ok. Unde vrem să facem noi clădirea asta? Și ce vrem să fie clădirea asta, mai important? Da, marca scamming tools. Ok, în partea asta zic eu. Sau alternativă o facem aici, de acolo e cortul nostru. E cam... Aici putem să o facem un pic mai sus, deasupra asta să punem niște lemne pe ea, dar... Cred că o să fută complet. Ai eu încercând să urce în ea. Așa că nu, mai bine punem în partea asta să blocăm ușa. Sau punem așa mai pe drum. Nu că ai în casă lemne. Decizii. Ușa aia oricum e blocată, deci... Nu, e prea aproape de drum și blochează drumul. Vreau ca drumurile mele să fie largi și deschise și... Știți voi. Unde dracu să te pun eu pe tine? Mai, aici mă, lângă fermă, nu? Da, lângă magazin de fapt. Aș vrea eu să-i omor pe toți, dar aș fac respawn, ticălușe. De fapt, nu vreau să-i omor pe toți. Cine mi-ar mai da karmă după aia dacă i-aș omor pe toți? Da, țin că pizda, mai de... Găsești tu un unghi acceptabil, te rog? Ok, să zicem că e un unghi cam acceptabil. Ok. Este un unghi acceptabil, nu știu dacă e un unghi acceptabil, o să vedem. Ok. Nu tu. Ciocanul magic. Trebuie fericire. Că altfel mă costă o tonă de scrap metal. Yep. Și mi-a zis că trebuie casă, ca de fapt divers, dar ok. Clădiri civile. Clinică. Descriere. Vor vindeca fără steampack, nu mă interesează așa ceva. N-avem 25 știință oricum. Și n-avem nici 25. Tavernă. Ne trebuie GDP ca lumea. Și GDP-ul la prefer să-l țin la altceva ca fapt divers. Minus 25 de puncte de diplomație contra regiunii Cezar. Nu știu de ce taverna nu e bună, dar... Mă gândesc că ne dă ceva bun. Academie... Ce face? Produce puncte științifice, ne dă cercetare, ne dă diplomație contra frăției. Deci putea să fac asta, dar 14 GDP, unde ne-a găsit gata? Înapoi? Industrial? Pasture. Știu ce face asta. Ne dă mâncare. La piață. Crește de GDP-ul, ne dă brahimuri pentru caravane. Lumber mill știu. Mină? Trebuie să aibă acces la pietre. N-avem o pietră așa ceva pe aici. Workshop. N-avem știință. Power plant.
N-avem electricitate, ok. Militar, ce avem? Paracă și atât. La mea. Pula mea. Ok, nu face nimic atunci. What the fuck? Nu. Cel puțin nu face nimic aici. Tu, trebuie să-ți dau un costan ceva haine bună pentru tine, care sunt arate ca curul. N-am. Raider. Armură de Raider. Vrei armură de Raider? Blast Master. Mai asta trebuie să o vindem ca divers. Armură de gladiator. Nu. Show me your inventory. De fapt, divers, stai un pic. Top, hei, hop. Nu fugi nicăieri. What is wrong? Îmi trebuie fericire ca să pot să construiesc clădire, da? Dar nu știu ce clădire de fericire. Adică știu în afară de marketplace. Cred că doar marketplace de fericire. Vreau să-mi construiești ceva. Să-mi vinzi ceva, de fapt. Ce ai tu de vânzare? Niște pistoale. Ai armură de piele, 20. Perfect, super ieftină. Pot să dau ție. Steam pack-uri poți să le ții. Junk. Gunoi. Ok. Acceptabil. Hop. Nu știu acum. No. Trust inventory. Și vreau să-ți dau armura asta de pala. There you go. Să arăți și tu mai normal. Aproape. Aproape că armura de piele are. Să să găsim noi altă cândva. N-avem decât tavenă deocamdată. Cred că trebuie să facem cercetări. Dar... în fine. Timpul să mergem să ne facem avampostul beta. Unde să luăm lemne, să spărăm oamenii cu lemnele noastre. În God Springs. Ta-da! Ok. După cum vedeți, dacă ne uităm în Good Spring ce informații avem aici. Ce are Good Spring? Good Spring are 57 lemn. Și cam atât. Îți crește în GDP-ul. Cred că ne trebuie 10 minim. 10.000 de bani dați pe GDP. Crap. Hai să-l facem. Banii putem să-i facem și mai târziu. 8, 9, 10. Good enough. Banii mei. Banii mei. Mai am 5.000. Acceptabil. N-am bordel deocamdată. Hei! Hai să vorbim noi doi. You looking to buy some supplies? Arată-mi ce ai. Ai bani? Ai bani! Are bani! Și cu banii ăștia putem să luăm un ponciu de diplomat. Nouă. Putem să-l folosim ceva. Pălării nu ne interesează, mască nu interesează. Rancher ne interesează. Zombieland outfit. Fie treacă de la mine. RCV-ul nu l-am reparat. Crap. Nu, abia l-am luat. Nu l-am reparat. Ok, uite-ne, bă, da. Lopata o ținem. Armură brutală de raideri. Nu știu. Ia o crap, am uitat că am luat și armura aia. Ia ăsta, ia ăsta. Ia ăsta. Masca de gaz de raider. O ținem. O ținem. Aveam un 2, așa. Știam eu că aveam un 2. Another satisfied customer. Da. Crap, că am impresia că puteam să repar armura aia de fuck. De fudge. De fudge. Da. Nu, stai. Nu că arată rău, că excepția feței alea de atât de cap. Raiderii ăștia, mă, sunt niște... Sunt niște nebuni, complet, total, absolut nebuni. Ție vreau să-ți dau asta, că fac divers. Da, știu. Dar nu mă interesează. Dăm armura și dăm și
casca. Arăți ok. Arăți ok. Să mergem mai departe. Stai, poți să-ți dau o balaclavă să rezolvăm problema? I expect to be awed by your dizzying mercantile sense, boss. Da, și fața ta, am uitat de fața ta. I'm sure you'll be fair and equitable, boss. Nu o să fiu nici drept, nici echitabil. Da, e asta. Problema rezolvată, nu mai arăți oribil. Doar aproape oribil. Ok. Ce ne trebuie aici? Trebuie o piață. O pață. Ok, unde vrem să facem noi asta? Undeva unde să fie totuși drept. Și în același timp ușor de apărat, aproape. Aproape. Și liber. Shit, am uitat să iau... Dacă trebuie să te mai instru să luăm și niște schematici. Oh, crap, what? Deja am început să fac aici, nu știu eu. Ce ești tu? Ok, da, ai nevoie de o casă aici. Alright, facem. Da, nu, stai că facem casă din tine, corect, corect. Facem o casă. Da. A mattress. A mattress. Da, bine. Hai. Ce o să fie avampostul beta? Un singur scop o să avem avampostul beta. Nimic altceva decât un scop. Și anume, să cace lemne pentru piața noastră din partea altă. Căvorul, vă rog. Doamnilor. Căvorul. No. Căvorul face șmecherii. E bine întors aici? Răspunsul este da, surprinzător. Alright. Și puțin așa se pare. Acceptabil. Da, aveți iarbă în casă, problema voastră. Descurcați-vă cu iarba voastră. Încă o masă. Pula mea. Și niște scaune care să blocheze iar accesul la tot? Ne. Ok. Let's go. De fapt, nu, mai bine puneam în mijloc pe ăla, dar în fine. Măcar pe mijloc poate să împiedici de el până trec mai departe. Deocamdată, ok. Vreau să fac că n-am apă. Vreau să nu vreau nimic că n-am apă. Ok. Bez, vreau să construiesc chestii. Apă. Apă. Dați-mi apă. O fântână aici. Cu un tufiș în mijloc, dar e o fântână, da? Ce știți? Bineînțeles că tu ești pe căcatul ăsta sus de tot. Zut. Fuck, cum să te pun? Cum să te pun să te cooperești, să n-arăți oribil? Așa? Așa, fuck it. Gata? Clac. Fuck, nu mai trebuie ceva. Că fac divers. Mai trebuie o piață. Teoretic ne trebuie o piață. Nu suntem obligați să facem piață. Ok, v-am făcut aia. Angajez un nou locuitor. Fericire de tine! Ok.
Vreau să mă fântuna asta că nu-mi place. Nu-mi place mie cum e. Funcționează! Dar mie nu-mi place că se vede căcatul ăla în ea. Fântâna trebuie să fie fântână, dar nu trebuie să aibă... Crap, m-am blocat în fântână! Ok, am ieșit. Da, ok. Să facem încă o piață aici? Da, ok. Unde dracu să facem? Colțul ăsta? Acolo în spate? Ce mai e, mă? Nu mai e nimic. Stop. Cu ăla o punem în piața partea asta altă, da, ok. Nu prea putem să fortificăm ușor după aia, dar... Oh well. Brahimul în partea asta. Punem în spatele Brahimul, nu sunt chiar lângă ele. Mu, vă dați voi mai încolo. Nu, că sunt legate de... Da, ok. Și asta e un pic cam departe și trebuie să fortific toată zona asta dacă e, da. Hai să zicem. Hai să zicem că ne permitem să-l ținem așa un pic mai departe. Acceptabil. Gata, băi, gata. Clac, clac. Cred că mai trebuie o casă atunci. Fuck. Toate planurile mele, dragă. Să duc la măsă. Nu pot să iau iarba asta complet cu move objects? Oare? Object carrying. Lasă-mă să... Te-ai activat? Butonul greșit. Ok. Atunci punem piața aici și gata, da, fac. Mai complicăm atâta. Fortificat, fortificăm noi cumva. Dai la ciucan, dai, bate. Cred că se pregătește toată lumea să vadă asta pe YouTube, dar v-am amenințat. SimCity. Persoana întâi. Da, de postul e gata. Ok. Tu vreau să fii casă. Construiește o casă. Puneți asta, ok. Punem căvarul. Bzz, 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 bzz. Acceptabil. Cele două saltele pe undeva. Așa. Nu pe asta să trebuie, mă, să fac niște fortificații aici, un gard așa de formă. Bineînțeles, după asta trebuia să pun și paznici aici, dar mă gândesc că Godspring e apărat el însuși, da? Sunt prea mulți oameni aici să fie atacat, cu toate că suntem la margine. Vrem o masă undeva în mijloc, ca de obicei. Să ne împiedicăm de ea. Scaunele voastre, dragă. Și ultimul scaun. Dacă apare vreodată în direcția asta. Problema terminată și angajează încă un om aici. Bun. Și acum ce vrem? Vrem o piață aici. Da. 60 secunde să vorbesc cu cineva despre piața asta. În sfârșit, un bărbat.
Da, vreau să vorbim, să duci cu negustor. Excelent! Excelent! Să punem la un pic mai târziu. Și tu vreau să te faci clădire industrială, fermă de lemn. N-avem ne costă 5 GDP? Și bineînțeles ne costă 100 puncte de diplomație cu Jacobstam, care nu am întâlnit în fapt divers. Ok. Ok, am înțeles. Am înțeles! Crap. Bes, hai să mai băgăm nu chiar ultimii noștri bani. Aproape ultimii noștri bani. În GDP. Încă 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Banii mei. Și activăm avampostul și... Nope. Nu, clădire militară, avem una acasă. Fermă! N-am metal. Crap. Ok, unde dracu găsesc eu metal pe aici? Aha, place că ești blocat în colțul ăla. Seen that tower on the strip all lit up? You can see it for miles. Da, poți să vezi de mile. Ok, Bes. Blueprinting, te rog. Ce... o mașină acolo. Gives me... Scavenger for parts. Am luat, nu? Am luat. Na, lăsăm acolo ăla. Na, lăsăm și... Na, facă, nimeni nu o să știe că lipsește. Stai că facem blueprint-uri. Never mind. Da, vrem ferma asta, moara asta. De vânt. Na, bine că am rupt tranga. Cheia franceză. Blueprints. Unde n-am știu. Sunt mașini și am uitat să fac waypoint acolo. Derp. Bravo, Palora, uite de waypoint complet. Hai să mergem sus. Știu sigur unde găsim loc căcatul de făcut. Avampostul Mojave. Hai să facem asta atunci. Avampostul Mojave. Băi, avampostul Mojave. Ei, Bes. Vreau să iau resurse. Papatot. Papatot. Hello. Nu un bucăți de aici. Bine, papă și pe ăsta. Papa? Nu, nu mă lasă, ok. Trebuie să luăm camioanele astea. Nu, trebuie să luăm camioanele astea. Ei, mașina de poliție. Stă bine. Asta de aici. Ok, cred că am luat destul de 21. Avem destul de zic eu, deocamdată. Stop. Și vreau să... blueprint-uri. Blueprint added. Aș putea să iau statuia. Așa, mai asta vreau noi să luăm becul ăsta. Mai e ceva care vrem să luăm pe aici? Nu cred. Puteam, bineînțeles, să luăm ăsta, dar... nu, dar nu! Stop. Cancel that shit. Ce mai e pe aici ce am putea să folosim noi? Ceva divers, am uitat să mă uit pe aici. Sunt butoaie. Fantastic, vreau un butoi. Ok, franceză. Ok.
Aha. E bine, e bine, e bine, e foarte... Am putea să folosim autobuzul ăsta așa pentru ceva în viitor. De ce nu? Nu? De ce? Ok. Da, ce aia? What beast do? Eu. O chestia. O castea. Asta o castea. Chestia este chestie. Na, mă, te rog și pe tine. Probabil o să fie de folos. Cândva, timpul să mergem înapoi. And God Springs! Târâp, tâp, tâp. Târâp, tâp, tâp, târâp, tâp, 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 târâp, tâp, tâp. Arată ok zona, așa. Arată ok zona, aha. Da, tu. Vreau să te faci infirmă. Glumești. Resurse de copaj directe lipsesc. Tăiat prea mult zânie, trebuia să fac asta la început. Ok, spune că am destule lemne. Nu mai trebuie? Nu am destule lemne. Fucking hell. Cum? What? Cum vine faza asta? Hai bă, spanează-te cum trebuie. Am fost atent, trebuia să fac întâi exact ce vreau și după aia să fac ce vrei să dea. Palora trebuie să fac și mentor. Unde mai mai găsesc eu 4 lemne? Și tu tot nu cooperezi, nu? Am zis să cooperezi. Și tu să cooperezi. Nu cooperezi, ok. Încearcă iar. Ah, bun. Spune că pot să fac acum. Nu, cred că n-am destule. Ne mai trebuie încă 5. Unde trebuie să găsesc eu 5? Unde găsesc? Eu 5. Birou de școală în partea asta la altă. 5. Trade. Da, cutiile magice. Ne trebuie doar una. Să le folosim pe toate, că ocupă spațiu degeaba. Și covorul, bineînțeles, da? Covorul e ceva. Căvăraș. Hai. Încă un covor. Și după aia scoatem piața. Cutie, adică. Dispar cutie. Ok. Toată lumea după mine. Lemne. Lemne. Pula mea de lemne. Pula mea de lemne. Unde găsesc eu lemne? Fu divers. Lemne împachetate, am zici tu? Că avem piață, nu? Așa merge. Fac că nu știu. Mă, tu n-ai ceva resurse la tine? Arată-mi inventorii. Nu mi arăta inventorii. Thor Hammer. Ăsta e numele tău. Ciocanul Thor. Bravo. Arată-mi ceva. Mă interesează. Lemn.
Lemne, nu plasmă, nu armură de piele poți să o iei. Cred că am așa ceva. Nu mai, n-au lemne ăștia, ok. Ok, hai să căutăm lemne pe undeva. Eu avea best lemne cumva? Ca fapt divers, stai să punem zona asta pe hartă. Marcăm zona. Avem postul beta? What? Nu acolo. Aid. Best. Resurse diplomație nu era resurse diplomație, că e jos la mod settings. Mal marcaj numărul 2. Și aici avem am postul beta. Aveam postul info. Dați voi să fiți. Beth? Spune că am lemne la tine și nu știu eu. Am uitat lemne cumva la tine. Răspunsul este... nu. Răspunsul este nu. Dezamăgitor. Foarte dezamăgitor. Hai. Fuck you. Adică, nu chiar. Deci aveți toți... fermieră. Leather armor. Poftim. Unde este... cine este? Unde este? Cine este? Ce face? Partea asta la altă. Am lăsat eu lemne pe aici? Ce mă, te oftici iar că what we what? The fuck? Nu te-ai învățat până acum că idioți sunt idioți în what, jocul te fute și mai departe? Hai tu, păpușă! Hai să-ți dau ceva... un poncho de diplomat. Aha, ce știi tu? Ok, îndeplinește condițiile. Vreau să văd dacă n-ai. De ce n-ai? De ce nu ai ce-mi trebuie mie? Trebuie să mergem să vânăm caravane. Poate caravanele au ceva. Genul. Pam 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 pam. Trebuie să fie o caravană pe sus pe acolo. Poate. Nu cred că pot să folosesc eu topor să tai copacii ăștia să iau niște lemne pentru mine. Cred că nu pot să folosesc. Mai merge cu ăsta? Răspunsul este nu. Ce surpriză! Răspunsul este nu! I keep hearing about some courier making a fuss over at the strip. Must have delivered more than just mail. Mai taci. Vezi? Pot să iau lemne din asta, încă pot să iau lemne din căcatele astea. Mod settings help. Nu pot să iau lemne din cutiile astea. De ce să iau eu lemne din cutiile astea? Nu. Lemne! Vreau să iau și o lemne. Dă-mi cauciucul. Ce de cauciucul? Cauciucul de alea. Scrap. Trebuie scrap. Trebuie lemne. Alternativa aș putea să fac iar. Să fac iar încă un tabăr aici ca să am lemne să duc în partea la altă. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ok. Stop cu scrap-ul. Stop cu scrap-ul. Nu, în partea aia, în partea asta altă. Fuck. Bun sau poate? Vreau să tai niște lemne. Background?
Just Shut up. Ce ai de vânzare? Arme. Battle rifles. Nu, n-ai niciun topor. Balaclavă, am uitat să-mi pun pe mea pe față. Dragon Skin Tactical Outfit Woodland. Rugged Wanderer Gear. Tactical Goggles. Might work. Ok. Da, sigur, de ce nu? Avem bani pentru așa ceva? Bineînțeles că n-ai. Bineînțeles că n-ai! Stai, what? Extended magazine? Nu cred că am așa ceva. Aveam bani cândva, acum nu prea mai. Du-te unde te duci, acolo să rămâi. Tu... Unde dracu e ălălalt? Unde este ălălalt? Da, era camuflat omul, nu vedeam. I'm sure you'll be fair and equitable, boss. Ai fi surprins. Arată ok? Arată ok. we won't go quietly. The Legion can Da, count mai on da, that. da. Regiunea să conteze pe bla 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 bla. Voi o să faceți bla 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 bla. Ok. Aici îți pare că nu e nicio caravană. Să mergem în Novac. Dar dacă suntem aici, Beth, ia spune mie așa un pic. Când trebuia 60? Să nu ții... Câte lemne sunt aici? 32. Nici pe de-aproape. Câte avem noi nevoie? Mausu mătii. Unde-s caravanele, băi? Caravanele! Unde-s caravanele? Thanks for all your help. Doctorul e mereu aici, dacă ți-e bine minte, deci nu mă interesează tu. What can I do for you? Ziceai că completare la ce ziceam eu. Nu mai știu minte ce ziceam, deci trebuie să mă reinformez. Ai mare nimic pentru mine? De ce ai mare nimic pentru mine? De ce? De ce? Novak, tu ce lemne ai în zonă, mă? Novak. ...46. Trebuie 50, nu? Ceva motiv de deconectat, delogat de pe Twitch. Te-ai conectat, delogat de pe Twitch. Pentru că să fie distractiv și pentru mine, mă, da, mă. Poate baba asta avea ceva dracu, știi? Ai ce-mi trebuie? Ai? So, you're back. Aici, colea în partea asta la altă. Bonso, cred că-mi trebuie ăla. Sigure, e la P, nu e la P, n-ai lemne la P. De ce n-ai lemne? Pizdă, mătii. Give me a shout if you... Ce un căcat. Un căcat, ce căcat. Ghi, nu vrea gâ. Ghi, nu vrea gâ. What the fuck? Am lăsat poate lemne în partea altă. Trebuia să mă concentrez eu pe făcutul de lemne întâi. Ferme de lemne și după aia să fac tot altceva ce îmi trebuia mie. Dar nu, e prost. Să fragmentă iar. Bes. Am lăsat eu ciucane pe undeva pe aici? Nu. Bineînțeles că n-am lăsat ciucane pe aici. Mouse-ule, mai fuți mult meciul.
Um, Base orders. Pack tent? Rezolvat cu pack tent-ul ăsta, văd. Vreau să organizez niște caravane, dar nu cred că mă ajută. Pierd reputație cu ei și nu-mi dă dublu. Că n-am, de unde? Mai târziu. Nu știu ce vreau să fac. Primul greu vreau să găsesc un copac pe undeva. Foc divers. Da, să căutăm o caravană pe aici întâi. Pentru că de ce nu? Tot lemnul ăla consumat, vă dați seama. Vă dați voi seama. Ce puteam să fac? Da, să mergem să curățăm acolo, dar n-au lemne acolo jos. De ce să mergem acolo când putem să nu mergem acolo? Înțeleg de ce a făcut chestia asta cu lemne și la timp e cam enervant. Unde batați caravanele voastre? Tu ai, mă, lemne cumva? Welcome, sir, or... Mă îndoiesc că ai lemne, dar ai pula mea să ne uităm. Și răspunsul este... A. Da. Răspunsul este nu. Vă urăsc pe toți. Recon armor, tactical goggles. Nu mai nimic, să aici. Să vedem dacă e ceva în caravana asta. Crimson Caravan. Crimson Caravan. Eu și la două arme la caravana Crimson. Hey, tu! Ce faci acolo? Să nu doarme, ok. Hey there. Atunci ce ai de vânzare? Răspunsul este nu mult. Ai un topor? Nu, ai topor. Cleaver, e. Filtration, armură de piele. Două variante, de ce nu? Costum de radiații. Me. Badlands Survivor Outfit. Hai să luăm armura asta, vedem dacă putem să o reparăm. Pe aia avem noi Wasteland Vagrant. 181. Hai să vedem. Whitewash. Să vedem ce vedem cu ăștia. Combat Armor 4000. Poftim. Fericit să fii tu. Armor de sadist. Noi, Aid nu ne interesează. Keyboard, Cloud Patches. Păi, spune-mi că e la... Hardwood Log. Nu știu, cred că mă ajută, dar hai să vedem, poate. Nu. Nu, nu, nu. Ce erai tu să fii cu neul tău? You should go talk to Blake or Alice. They handle most of our contact with visitors. Și tu cine ești și ce faci? Și de ce nu mă lasă să vorbesc cu tine? Ah, fine. Stai la mine. Armură de piele nu interesează. Era una pe sus pe aici. Brutal Raider Armor. Blastmaster Armor. Aha, are valori de căcat. Unde ne era? Wasteland Vagrant. Stone Rancher. Era ceva de Raider. 230. Ok, fuck it. Nu
Nu știu, nu cunosc. Tu cine ești? Hey there, Ringo! friend. Beth! Yeah. What? Ce-i cu ăștia? Unde mergeți toți, măi? Oh. Won't have to worry about those fiend Can't go asses for anywhere some else. time now, huh? I hope the fiends have learned their lesson. Sper că am multe, din păcate, pentru tine. Aici e dimineață, toți pleacă de aici când e dimineață. I keep hearing about some courier. Da. Au, hello, cineva a murit aici. Ah, e un raider. Îmi place coiful ăla. Arată cute. Ce e? Scavenger gas mask. Arată cute. Arată cute, am zis. Altceva nu contează. Nimic altceva nu contează. De ce ar conta? Planeswalker Wonder. Ok. Caravana? Să mă surcau caravana acum. Well, explorare, mergem pe drumul până găsim o caravană. Întrebarea e pe unde dracu merge caravana. Merge așa sau așa? Cred că așa merge, trece pe lângă magazin. Și după aia face stânga spre... N-aia știe ce. Hai, am alt plan, hai să încercăm să vedem dacă merge așa. Către avampostul nostru, unde este? Avampostul beta! Și tu zici că ne mai trebuie... Nu. Pentru ferma asta... 5 bucăți de lemn direct. Ok. Și noi stăm după reputație. După reputație, în resurse și diplomație, stăm cu facțiunile minore, 0 cu toate, ok. Hai să ne declarăm independența, ca să-i supărăm pe... să-l supărăm pe Robert House. Dar să primim 10 puncte de diplomație contra Jacksontown și Boomers. Hei! Ok. Și apoi să facem o înțelegere cu Jacksontown. Wooden Object Spawning. Sigur asta vrem să facem? Adică am salvat, să vedem de ce nu. Ok, vreau să semnalizez o înțelegere. Bun. Bine, fie. Și vreau să văd dacă pot să faci o... Nu. Răspunsul este nu. Că de ce să fie da? Wanderer? What? Ok. Mă enervează că aveți sânge pe uniforma asta voastră. Nu, never mind. Pot să-mi vezi ceva interesant? Am primit cumva lemn? Nu. Nu. De ce să primi nu lemn? Tai, unde fugi? Arată-mi inventoriul tău. Și eu o să-ți dau... No, fuck that shit. Zombieland outfit? I don't know, man. Pacul ăsta, dacă l-aș dărâma, poate mi
pacul ăsta e prea valoros. Keep out! Fine. Vor avea în Jacksontown. Fucking hell, să mergem spre Jacksontown. Și așa trebuie să mergem pe direcția aia generală. Poate găsim lemne acolo. Poate. Sau să trișăm un pic. Hai să vedem dacă... Stai că e Bes cu noi. Bes? Beș cu Bes. Vine un pic înapoi. Ideea fiind să nu fută ceva important, Bes, dar nu. Știți voi cum este. Bes. Dar toate astea după pauză.